Sunt o sumedenie de factori care pe parcursul dezvoltării noastre din 90 încoace au contribuit la această creștere a discrepanței, pentru că nu vorbim de o micșorare a cartului care ne separă de celelalte regiuni din punct de vedere economic și a dezvoltării sociale, ci vorbim practic de o escaladare a acestei creșteri. Raportul, îmi cer scuze că fac o paranteză, da. Raportul de anul trecut arată că a crescut distanța de dezvoltare între noi și vest. Exact. Practic, deci vestul are o altă viteză. Noi am rămas decuplați, să spunem așa, de ceea ce se întâmplă la nivelul euroregiunilor care au mai multe investiții, beneficiază de mai multe investiții pentru că au condiții mai bune. Sigur, aici în frunte este Bucureștiul. Este incontestabil că Bucureștiul este cel care atrage investițiile. Dar cifra ne arată că în zona București-Ilfov rămân în unii ani chiar și 60% din investițiile străine directe în România. Este enorm. Este o discrepanță uriașă pentru că, de exemplu, acum 2 ani de zile, atunci pentru care avem astea, datele statistice, în toată regiunea de nord-est a României, investițiile străine directe erau 1,7% din totalul venit în România. Față de 8% în vest, față de 7% regiunea de nord-vest. Este o discrepanță, practic, România este segregată, dacă vreți, în trei culori, în trei niveluri. Primul este București, care de acum Bucureștiul joacă în altă ligă, cum spunem noi, este practic la nivelul european. Bucureștiul depășește multe din capitale europene în ceea ce privește partea de investiții, partea de dezvoltare, PIB-ul pe locuitor, puterea de cumpărare și așa mai departe. Al doilea nivel reprezintă județele care euroregiunile care au beneficiat de poziția geografică și de influența politică, fără să ne ascundem după deget. Este clar că regiunea în care capitala este Clujul sau regiunea în care capitala este Timișoara au beneficiat atât de suportul politic, cât și, evident, de apropierea față de rețeaua de infrastructură europeană și posibilitatea investitorilor de a-și transporta mărfurile din România în piețele lor de desfacere. Pentru că statistica ne arată că în comerțul exterior al României peste 70, iar în unii ani 75% din exporturi și importuri vin din Uniunea Europeană. Alte vreo 10% pleacă spre alte țări din Europa, gen Turcia, Moldova sau Marea Britanie, mai nou că și Marea Britanie este în afara UE. Deci în anii normali, în anii de condiții economice normale, peste 85% din comerțul exterior al României se face cu partea de vest. Prin urmare, evident că aceste zone s-au dezvoltat, evident că o altă zonă care a fost favorizată geografic, mai mult sau mai puțin politic, cum este regiunea de sud-est, cu capitala la Constanța, s-a dezvoltat pentru că portul Constanța este până la urmă o poartă de intrare importantă și sunt sigur că va deveni. Către care Moldova nu avea nicio legătură. Deci... Nu are nici la ora asta. Eu pot să vă dau exemplul, avea, pentru că era o cale ferată care se mai puteau transporta mărfuri la o viteză rezonabilă. Dar pe măsură ce costurile au crescut pe calea ferată, în zona auto e o discriminare mare. Haideți să identificăm numai trei factori care au contribuit numai ca să termin cu nivelarea asta. Deci al doilea nivel este acestor județe care au beneficiat fie de o susținere, fie de o poziționare și care sunt în principiu, sau ca să le luăm așa ca pe județe, este vorba de Timiș, este vorba de Cluj, este vorba de Constanța, de Prahova și chiar de Brașov. Da. Aceste județe sunt clar poziționate și au conexiunile necesare, au o tradiție sau, în fine, din urmă vine o putere economică mult mai mare decât a noastră, de așa manieră încât sigur că pe nivelul următor se află regiunile de dezvoltare gen Muntenia Sud, care chiar dacă gravitează în jurul Bucureștiului, este o regiune în care polul București trage tot și restul nu mai are nimic. E vorba de regiunea de sud-vest, Oltenia, și e vorba de regiunea de nord-est a noastră, care este și cea mai slab dezvoltată, este și cea mai defavorizată și așa mai departe. Dar asta spuneam, să identificăm numai 3 elemente care au dus la aceste discrepanțe, la întârzierea sau la
faptul că regiunea noastră acum are de recuperat economic? Care ar putea fi cei 3 factori? Da, dacă ar fi fără să ierarhizez neapărat, este vorba de influența politică, de voința decidenților politici de a dezvolta sau investi într-o parte sau în alta, sau de a aduce fonduri publice pentru a dezvolta euroregiunea respectivă. Deci acesta ar fi un factor. Al doilea este vorba de lipsa oricărei infrastructuri care să ne ajute și să atragă investitorii, dar în același timp și să ajute dezvoltarea locală. De primul factor. Mai mult sau mai puțin, pentru că știm foarte bine amândoi că în ultimul timp s-a ajuns și într-o zonă din asta tehnică și tehnocrată, în care autostrada 8, despre care vorbim cel mai mult, este practic sabotată la nivelul proiectanților, la nivelul tehnicienilor. Dar, într-adevăr, sigur, se leagă una cu alta. Nu aș putea spune că nu este o legătură intrinsecă. Și dacă o luăm așa, că vorbim de A8 din anul 1999, că avem 25 de ani de când decidenții politici nu au fost în stare să promoveze acest proiect. Dar spun că nu-i doar vina politicienilor, este și o cauză, dacă vreți, a neputinței noastre funciare. Pentru că noi nu avem la asta nicio autostradă funcțională cap-coadă. Să spui că te urci la Constanța pe autostradă și cobori la Budapesta. Nu avem așa ceva. Deci nu doar Moldova nu beneficiază ca euroregiune majoră, dar și singura autostradă în care s-a investit și s-a încercat a se duce până la capăt, respectiv Constanța, București, Sibiu, Arad, nu este finalizată. Ei bine, asta ar fi al doilea și al treilea factor, sigur, ține și, să fim obiectivi, de poziționarea noastră geografică. Suntem, cum am spus aici, într-o fundătură a Uniunii Europene, la marginea Uniunii Europene. Suntem o zonă de polarizare a sărăciei. Vrem, nu vrem, trebuie să ne uităm împrejurul nostru și ce constatăm? Că Moldova este cea mai săracă țară din Europa, da? Ne uităm că regiunea Cernăuți este cea mai săracă regiune din Ucraina, sau era până la război, ca să eu știu, între timp datele statistice nu mai sunt la dispoziție. Deci, din această perspectivă, aici era un pol al sărăciei. Era un pol al sărăciei și din motivul pentru care, sau din acest motiv, au plecat foarte mulți de aici și aici este o structură, sau o legătură biunivocă. Da, cu cât îți pleacă mai mulți oameni cu curaj, oameni determinați, oameni profesioniști, oameni cu calificare, nu neapărat cu înaltă calificare, nu ne referim, eu știu, la IT-ști, dar ne referim la muncitori calificați, la profesiile liberale sau profesiile care le dorim noi, cei mai curajoși, cei mai bine pregătiți, au plecat din zonă pentru că n-au avut răbdarea necesară sau n-au vrut să-și piardă ani din viață pentru a rămâne într-o zonă în care orizontul lor de dezvoltare era foarte limitat.